Cum vom folosi montura ecuatorială? În primul rând ne vom uita de aceste brațe flexibile pentru controlul monturii, controlul axelor monturii. Prima oară când vom ieși cu telescopul, acum exemplificăm alinierea monturii și cum s-ar folosi ea. După aceea vom explica cum se pune căutătorul și ocularele și ce puteri putem obține cu el. În acest moment, dacă vom ieși la observații cu acest telescop, obligatoriu să fie setat pe latitudinea țării, în caz de față România, 45 de grade este suficient pentru observații vizuale. Ne vom pune lângă el, vom privi către nord, vom încerca să găsim steaua polară, iar această axă să fie îndreptată către steaua polară. Monturile mai performante au și o lunetă polară încorporată cu care ne vom ghida să nimerim fix pe steaua polară. În caz de față o vom face totul ochiometric, dar va fi suficient pentru o aliniere bună pentru observații vizuale. Astfel încât slăbim din acest șurub de jos, puțin. Dacă avem nevoie, mișcăm stânga-dreapta, dar recomandați să rămână mereu, cel puțin când facem alinierea, contra greutatea în lungul unui picior. Punem așa, strângem. Am aliniat această parte. Dacă alinierea este cât de cât bine făcută, mișcarea se va face doar din această axă. Vom strânge aceste șuruburi care reprezintă ambreiajele axelor. Dacă le vom lăsa libere, vom putea mișca cu mâna. Când le strângem, axele se blochează, dar vom putea face mișcările fine cu mâna din aceste racorduri flexibile și în cazul ascensiei chiar din această rotiță. După cum spuneam, mișcarea se face doar pe o singură axă. Telescopul fiind unul cu o focală foarte mare, ne va permite magnificații foarte mari, de peste 100x, când deja urmărirea obiectelor devine problematică pe monturi alt-azimutale, dar pe monturi ecuatoriale, având în vedere că o vom mișca doar o dată, fiind ușor, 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 obiectul va fi adus mereu înapoi, dintr-o mișcare foarte fină. Haideți să prezentăm ocularele, cu ce oculare vine și ce puteri putem obține cu acestea. El va veni așa, cu un filtru de lună, un ocular corector de 1,5x care va întoarce imaginea telescopului, pentru că prin construcția lui, telescopul newtonian ne oferă o imagine răsturnată prin ocular. Cu un astfel de ocular corector, imaginea va fi răsturnată încă o dată și vom putea face observații terestre fără a vedea totul cu sus în jos. Ok, mai avem un mic căutător pe care îl vom băga aici. Vom slăbi puțin aceste șuruburi. Le vom strânge. Iar căutătorul va veni montat în această parte aici, unde se face piulițele. Alinierea căutătorului o veți găsi aici sus, în care avem un video în care explicăm cum se alinează un căutător optic. În regulă. În pachet mai avem așa: 4 oculare și o lentilă Barlow. Lentila Barlow ne va dubla puterile de mărire pe care le vom obține cu ocularele în Barlow de 2x. Și să începem de la mare la mic. Cel mai mare ocular în acest pachet este un ocular de 20 de mm care ne va oferi cea mai mică putere de mărire și cea mai larg câmp. În caz de față, ca să aflăm puterea de mărire a acestui ocular, vom împărți distanța focală a telescopului 900, împărțit la 20 vom avea 45x cu acest ocular. Deja este o mărire mare, pentru că cu alte telescoape mai micuțe, cu distanțe focale mai mici, ne învârtim undeva în jurul valorii de 30x. 45x deja este o mărire spre medie. De aceea, telescopul acesta e recomandat la planete.
Ok, următorul ocular este un ocular de 12,5 mm care ne va oferi o magnificație de 72x, care este foarte bună pentru observarea planetei Saturn, a lui Jupiter și a număratelor cratere de pe lună. Ne va oferi un câmp mai îngust, în schimb, pentru că mărim, câmpul se îngustează, dar detaliile vor crește semnificativ față de 45x. Următorul ocular este de 6 mm, cu care deja ajungem la limita maximă teoretică de rezoluție a telescopului, aceasta calculând-o mulțind generic cu 2 obiectivul telescopului. În cazul de față avem un telescop de 76 de mm, înmulțit cu 2 avem 152 x mărire maximă teoretică. Cu ocularul de 6 mm obținem 150x. Deci deja suntem la limită ca să avem cât de cât o imagine încă bună. Următorul ocular este un ocular de 4 mm care ne va oferi o magnificație de 225x. Deja trecem cu mult peste mărirea aceasta teoretică pe care o suportă acest obiectiv. Dar pentru lună, având în vedere că luna este foarte aproape de noi, este foarte mare și foarte strălucitoare, cu siguranță ne va oferi detalii bune pe suprafața lunară. Un alt aspect care este oarecum un minus pentru monturile ecuatoriale care folosesc un telescop de tip newtonian pe ele, este faptul că în unele poziții de observare vom ajunge să punem tubul optic într-o poziție destul de incomodă. De exemplu, aceasta în care va trebui să stăm jos să ne uităm. Nu este o poziție comodă. Pentru a contracara această problemă, vom desface puțin din acest șurub de prindere al inelului, astfel încât să nu mai avem tensiune pe tubul optic. Dacă vom fi în această poziție aici, vom roti tubul optic pe inel și îl vom aduce într-o poziție confortabilă, astfel încât doar să stăm în picioare, ne aplecăm, ne uităm și vom face observațiile foarte ușor. Asta este ca minusul acestui tip de montură, pentru că newtonianele trebuie rotite mereu din cauza că ajungem în unele poziții incomode. Acum, dacă noi observăm partea asta și vom dori să schimbăm partea de cer la care ne vom uita, vom vedea că în cazul de față focuserul îl avem aici, dar căutătorul îl avem de desubt. Și nu vom sta să ne uităm așa, pentru că e incomod. Din nou, vom slăbi acest șurub. Vom roti tubul. În cazul de față este un tub ușor. Telescoapele de începători sunt ușoare. Îl vom roti. În regulă. Vom strânge din nou șurubul de aici pentru a nu ne trezi că ne scapă telescopul pe jos. Și din nou telescopul l-am adus într-o poziție confortabilă de vizionat. Poziția confortabilă de observare într-un telescop newtonian o găsim astfel. Căutătorul vom încerca să-l punem pe mijlocul tubului, dacă ne vom uita în acea parte de cer, căutătorul să fie pe mijlocul tubului, astfel încât focuserul să iasă undeva la 45 de grade din tub. Cum e în această poziție aici. Ne vom uita sus pe cer, pentru că ne e ușor de aici să stăm să ne aplecăm. Ne uităm prin căutător și apoi prin ocular foarte ușor. Acestea fiind spuse, vă mulțumim de vizionare. Dați un like, un subscribe paginii noastre Astro Magazine. Lăsați-ne în comentarii ce video vreți să mai vedeți din partea noastră. Și până data viitoare, cer senin. Vă mulțumesc!